este ajunul Crăciunului, 24 decembrie, am dedus această boxă câștigătorului, lui Gino, care întâmplător stă chiar la mine în cartier. Deci Dumnezeu a avut grijă de mine când m-am rugat la dumnealui să-mi dea pe cineva în apropiere în București. Îi duc cadou ăsta, după aceea trebuie să mă duc în mall, iau și-o frumos martă la o plimbare alea, țaca, pară, băieții, mergem în mall, facem niște cumpărături și l-avem partener de discuții pe Bădăuță George, bunul meu prieten din copilărie. Să înceapă ziua! Ceau, Bădăle! Ești pregătit să apari în vlogul de azi? Da. Azi nu mai încerc. Nu? Azi se vedea boxa pe care o dau premium și care se asortează cu mașina. Nu este în fashion. Vreau să bag cheia de Fiat. Vreau să bag cheia de Fiat în Smart. Asta o să tăi la montaj. Ha? Dacă ești prost, ești prost. Asta nu tai. Asta nu tai. Păi nu, așa e. Așa, trebuie să sunăm pe Gino. Auzi, Gino, venim să-ți dăm o boxă. Norocosule. Norocosule, chiar că... Câți prieteni m-au sunat să le dau lor boxa? Să știi, și eu. Și dacă tot îți dăm boxa, diseară cinste. Cinste la băieți. Gino, ne duci la shawarma diseară, da? Gata, bro, uite, m-am urcat în mașină. Cel mai vechi la fel din cartier. Perfect. Deci eu am un Smart portocaliu cu negru. Sau mai mult negru cu portocaliu. Gri cu, da? Ok. Salve. Ciao. Hei! Salut! Ia să-mi. O să apar pe vlog, bro. Mersi frumos. El este câștigătorul. E prima oară când îl cunosc, Marian. Cine? Îmi pare bine, bro. Și mie. Frate, fac cu mâna la cameră. Te-am pupat. Zi frumos. Salut. Vezi că ne auzim fără mișto ieșind la bere. Fără mișto. El a fost Gino, e super băiețaș. Din păcate nu ies acum la bere cu el. Ia una, Bădăle. O să ies la bere cu Gino după Crăciun. Trebuie să ieși la bere, Gino. A fost foarte simpatic. Mă bucur că îi place boxa. Sigur că o să asculte numai muzică de calitate. Ah, pleacă în străinătate. La muncă, cinstită. Zice el. Niciodată nu știi la ce spart de seifuri ajungi pe acolo. Bă, ar fi bună spart de seifuri. Chiar aș fi bun. Îmi place că n-ai negat din prima. Vezi, tu un român cinstit. Evident. Spart orice. Cinstit de necinstit. Zine, mă, Bădele, ce o să faci tu în străinătate? Ce ai găsi? Ce prima oară. Dar de ce pleci din țară? Asta e o întrebare? O să știe, mă, doar de România noastră, mă? Evident că da. Unde o să mai conduci tu violent? Știi că acolo ți-a permis să conduci, da, da. Cum conduci aici? Acolo au piste, au circuite pentru amatori. Smart. Ia băiatul mașină. Campion de curs. Eu. Deci ca să ne înțelegem, cine n-a urmărit primul vlog în care apare acest individ și în care înjură aproape tot clipul, el este cel mai bun prieten al meu, e din copilărie omul, mă știu, în clasa a 7-a sau a 7-a, mă știu cu el. Și pleacă în străinătate, că mă părăsește. Eu de câte ori am aici în cartier și mi-e sete de o apă plată sau nu știu, vreau să vorbesc cu cineva, am o depresie. El este cel mai bun psiholog al meu și acum pleacă. Și cu cine? Deci toți psihologii se apeleze la mine. Bă, de le-aia filmează pasajul cum intrăm în pasaj. Stai, mă, așa să vă știu ce filmez totuși. Păi intrăm în pasaj. Nu pe... Vreau să pun și o telefonă, dar nu l-ai focusat, nu l-ai... Da, focus, n-am. Hai, puntai ce uite cum ieșim din pasaj. Bă, lumea e interesată cum intrăm noi în pasaj. Sunt oameni care stau acum pe internet și zic, oare, de ce n-a pus Mariciu clipul cu el intrând în pasaj? Între iPhone și S5. iPhone-ul în cape. Și S5-ul de săraci. Am fost eu că am venit la mall. Păi hai la mall. Păi dar toate stai și am.
Nu cred că e mult aici. Apa, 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 apa. Ia zi, zi, zi că nu tăpăiește aici, a? A, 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 lasă-mă pe mine să mă bag. Stai, că mă adăm să bag. Avantajul că e aglomerație la mall, trebuie să parchezi departe și am timp să fumez o țigară. Mesajul sănătos al zilei vine din partea lui George. Fumați! Ăștia stăia cu bărățările alea, mă, tâmpite cu... deci ei o bărățare și mai tot timpul ei câte un carusel cu tâncăluți. I-a portat un moș Crăciun. A? A portat moșul. Am stat de comun acord că mergem la KFC. Acolo vin cele mai bune idei. Avem ceva important de zis? Nu, n-am găsit nimic interesant, nicăieri. Da, KFC. Cumpărătorul a făcut? Nici nu am zis ce este Taylor. What the fuck is this? Taylor. Ce Taylor? Taylor. Taylor sau Taylor? Să la vădele chestii? Scaves. Hai băgat la ghiozdan. Spune, am fost cu Mariciu să cumpăr chestii, să cumpere chestii pentru așa, da. Am fost să cumpere cadouri pentru el. Alții. Tu, bine. Da. Sorry, pe frumos. Și acum suntem hipster. Da. Pentru toți prietenii Mariciu o să primiți cadouri frumoase a mea. Hai că a fost interesantă ziua de shopping. Crăciun fericit!